rugămintea dumneavoastră. Da. Un pic mai pe margine, vă rog. Nu șosea, nu șosea. Nu șosea. Da, mergeți mai în spate, vă rog. Nu stați în spatele finalului. Un pic mai spate, vă rog. Mâinile încolo. Mai în spate. Mâna aia, o scos răburi. Mâna aia. Mâinile întinse. Dă-o așa totuși, în bilmetre. Așa. Cam pe aici. Deci ne indici direcția. Ține-le. Dumneavoastră stați un pic mai... Da. Hai, Te uiți la colegul și... Ce ai făcut aici? Hai să ne spui. De ce l-ai omorât? Ce ți-a făcut? De ce l-ai bătut? Hai, aici, dincolo. Aici l-ai înjunghiat? Ce ți-a făcut? De ce l-ai omorât? V-ați certat? De la ce a pornit ceata? Stai. Cum l-ai omorât? Gata, hai. De ce l-ai omorât? Tu ai început sau el a început bătaia? Cine a început bătaia? Cine a început bătaia? De ce l-ai înjunghiat? V-ați certat? De la ce a pornit cearta? Am apărat. Te-ai apărat? El te-a atacat? De ce te-a atacat? Hai, Traian. De ce te-a atacat? Câte lovituri de cuțit i-ai dat? Grijă. Hai, dați-vă de acolo, dați-vă.